copac de puternic. Știți care este leacul pentru copac? Toporul. Atât de simplu. Deci și tu, fraged, dacă ai fi, într-o săptămână tot ai vii de hac. Da? La un copac. Cum poți să-ți imaginezi că tu ești un copac? Și atunci ce vede Dumnezeu prin copac pe care îl arată Nebucadnețar? Nebucadnețar. Cât de mare e pomul acesta? Atât de mare e mântuirea ta. Este o parabolă foarte frumoasă care arată nu pe Nebucadnețar, ci cum se vedea el pe sine. De fapt, este o reprezentare a mândriei acestei inimi de om. Prin copacul ăla, Nebucadnețar își exprimă mândria. Cam atât de supradimensionat era ego-ul său. Care e problema? Ego-ul meu stă între mine și Dumnezeu. Mă oprește și nu-L lasă pe Dumnezeu ca să vorbească. Eu sunt prea mare, prea suficient în mine însumi ca să-L las pe Dumnezeu să spună ceva. De aceea oamenii mândri nu pot să vorbească cu Dumnezeu. Nu au o relație cu Dumnezeu. Dumnezeu nu poate comunica cu ei. Oricât de mic ar fi buturuga, oricine își poate proiecta un copac imens. Deci, statura omului nu are de-a face cu mândria lui. Nu trebuie să fii cu sabia în mână și foarte puternic ca să ai mândrie. Tocmai de aceea comparația asta este foarte frumoasă. Oricare dintre noi are un copac. Nu înseamnă că la toți este la fel de mare. Nu cred că eu mi-am imaginat copacul meu chiar ca lui Nebucadnețar, dar oricare dintre noi are un copac. Și Dumnezeu trebuie să facă o operație deosebită. Să dea cu securea în copac, să-l dea jos, ca să mă văd cum sunt în realitate. Asta este visul. Descrierea. Frunza lui era frumoasă și avea roade multe. În el se găsea hrană pentru toți. Fiarele câmpului se adăposteau sub umbra lui. Păsările cerului își făceau cuibul în ramurile lui și orice făptură vie se hrănea din el. Parcă nu e o descriere de om. Cumva parcă descrie pe cineva măreț, pe Dumnezeu. Cum poți tu să-ți însușești asemenea caracteristici și să crezi că este vorba despre tine? Dar nu este primul care și-ar oferi calități pe care nu le are. Mai știți pe cineva care a făcut asta? Lucifer. Și atunci Dumnezeu caută să-i spună nu te du pe urmele lui Lucifer, pentru că Lucifer s-a despărțit de mine. În vedenile care îmi treceau prin cap, în patul meu, mă uitam și iată că s-a coborât în cerul din străver sfânt, el a strigat cu glas, cu putere și a vorbit așa: tăiați copacul și rupeți ramurile, scuturați-i frunza și risipiți roadele, fugăriți fiarele de sub el și păsările de sub ramurile lui. Operație de să inventez un cuvânt, demândrizare. Operație de salvare. Și îngerul, când dă poruncă, pare că porunca lui este de neoprit, dar nu poate nimeni să intervină să-l oprească. Însă, se întâmplă ceva interesant. Trunchiul cu rădăcinile lui, lăsați-l în pământ și legați-l cu lanțuri de fier și de aram în iarba de pe câmp, ca să fie odat de roa cerului și să fie la un loc cu fiarele în iarba pământului. E prea maestoasă poza asta. Îmi dau seama că trebuia să folosesc alta. Arată aici un dita mai trunchi. În realitate, un trunchi. Cât de falnic vi se pare un trunchi? Cât de frumos vi se pare un trunchi? O buturugă tăiată. Ce gânduri de splendoare ți imprimă un astfel de trunchi? Dumnezeu îi arată lui Nebucadnețar: uite, asta e valoarea ta. Îmi pare rău că e o buturugă atât de mare. Asta e valoarea ta. Deci, ăsta ești tu. Și acum nu mai ești supradimensionat. Acum ești așa cum ești tu. Vă amintiți că am spus, Dumnezeu are o caracteristică deosebită. Este umil. Și numai când suntem ca Dumnezeu umili, putem să avem o relație sănătoasă cu El. Inima lui de om se va preface într-o inimă de fiară și vor trece 7 vremi peste el.
Hotărârea aceasta a fost luată în sfatul străjerilor și puse la cale înaintea Sfinților ca să știe cei vii că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor, că o dă cui îi place și înalță pe ea pe cel mai de jos dintre oameni. Mă opresc doar asupra acestui pasaj. Dumnezeu înalță pe cei care sunt jos. Dumnezeu înalță nu pe cei care nu sunt puternici, ci pe cel care se vede în ochii lui mic, pe acela îl înalță Dumnezeu. Doar cel care este mic este ridicat de Dumnezeu. Pentru că dacă ești mare, Dumnezeu te coboară. Dar vă întreb, de ce face Dumnezeu treaba asta? Are Dumnezeu ceva cu cei care sunt mari și vrea să-i coboare? De ce face Dumnezeu treaba asta? Care este motivul? Scopul lui Dumnezeu nu este nici ca noi să fim mari, nici ca noi să fim mici. Dumnezeu nu-L interesează asta. Vreau să am mulți oameni mari și câțiva oameni mici, sau invers. Pe Dumnezeu îl interesează ca oamenii ăștia mari și mici să fie salvați și să aibă pace în inimă. Pentru că dacă să fii mare înseamnă să fii tot timpul dispus, gata, să tai în bucăți pe cât mai mulți, Dumnezeu nu-i place ca tu să fii mare în felul ăsta. Atunci Dumnezeu vrea să fii mare pentru ca să ridici. Dumnezeu nu îi place să coboară pe oameni numai de dragul de a-i coborî, ci vrea să-i mântuiască. Și Dumnezeu știe că cei care sunt mici pot fi mântuiți și dacă sunt un pic mai mari. Dar cei care se văd pe sine mari nu pot fi mântuiți decât dacă îi face mici. Și atunci Dumnezeu are acest plan pentru salvarea oamenilor, pentru mântuirea lor. Iată visul pe care l-am visat eu, împăratul Nebucadnețar. Ce interesant! Nu știa Daniel că e împărat, deși îi spune visul și cumva prevestea faptul că urmează să afle niște lucruri care nu erau de bine, dar Nebucadnețar caută în ultimul moment să mai arate totuși că el e mare. Și spune Daniel, Belșațar, iată visul pe care l-am visat eu, împăratul. Ai înțeles? Poate influențează cuvintele pe care urmează să le spună Daniel. Tu, Belșațar, tâlcuiește-l, fiindcă toți înțelepții din împărăția mea nu pot să-l întâlcuiască, tu însă poți, căci ai în tine Duhul Dumnezeilor Sfinți. Atunci Daniel, numit Belșațar, a rămas uimit o clipă și gândurile lui îl tulburau. Împăratul a luat din nou cuvântul și a zis, Belșațare, să nu te tulbure visul și tâlcuirea. Și Belșațar a răspuns, Domnul meu, visul acesta să fie pentru vrăjmașii tăi și tâlcuirea lui pentru potrivnicii tăi. Daniel folosește o formă de politețe, dar după aceea, dați-mi voie să folosesc expresia, după această introducere, să fie pentru vrăjmașii tăi și pentru dușmanii tăi, taie în carne vie. Uitați-vă cât de direct îi vorbește, ceea ce îi spune Dumnezeu să spună. Bine, îmi pare rău pentru ce am zis, dar Daniel îi spune lucrurile exact așa cum sunt. Pentru că Nebucadnețar avea nevoie să-i se spună. Copacul cel mare pe care l-ai văzut, care se făcuse atât de mare și puternic, încât îi se înălța vârful până la cerul și se vedea de la toate capetele pământului, copacul acestuia, căruia frunze era așa de frumoasă și care avea roade atât de multe și în care era hrană pentru toți, sub care se adăposteau fiarele câmpului și în ramurile căruia își făceau cuibul păsările cerului. Și acum urmează singura parte care îi place lui Nebucadnețar din vis. Copacul acesta ești tu, împărate. În 507 înainte de Hristos, cu 19 ani înainte ca visul Nebucadnețar să aibă loc, Ezechiel vorbește într-un pasaj inspirat faraonul Egiptului și spune că Dumnezeu l-a ridicat ca pe un pom înalt. Daniel cunoștea pasajul din Ezechiel. Ezechiel l-a avertizat pe faraon că pentru a pedepsi mândria, Dumnezeu avea să-l trimită pe Nebucadnețar pentru a tăia pomul. Și acum, Nebucadnețar ce a făcut? S-a dus și a tăiat pomul lui faraon. De aceea, Daniel îi spune, asta să fie pentru vrăjmașii tăi, pentru tine. Ți amintești că și tu ai tăiat un pom? Îi spune lui Nebucadnețar. Prin tine l-a făcut Dumnezeu pe faraon să fie mic. Acum, și pomul tău e mare de tot. Prea mare în ochii lui. Nu vi se pare interesant? Ce crezi?
când poate i-a amintit Daniel de povestea asta cu Ezechiel și cu faraon de pom lui Nebucadnețar, oare ce impresie a făcut în mintea lui? Și eu tăiat pom? Eu tăiat pom, faraon, pomul meu mare? Deci Dumnezeu e atât de explicit și când transmite un mesaj o face atât de pe înțelesul minții căruia îi se adresează, încât Nebucadnețar a înțeles mult mai bine decât credem noi. Dacă și noi înțelegem, da pe el. Ești tu, împărate, care ai ajuns mare și puternic, a cărui mărime a crescut și s-a înălțat până la cerul și a cărui stăpânire se întinde până la marginile pământului. Împăratul a văzut pe un străjer sfânt coborându-se și zicând, tăiați copacul și nimiciți-l, dar trunchiul cu rădăcinile lui lăsați-l în pământ și legați-l cu lanțuri de fier și de aramă în iarba de pe câmp ca să fie odată de roa cerului și să stea la un loc cu fiarele câmpului până vor trece 7 vremi peste el. Iată tâlcuirea acestui fapt, împărate, iată hotărârea celui prea înalt care se va împlini asupra Domnului meu împărate. Te vor izgoni din mijlocul oamenilor, vei locui la un loc cu fiarele câmpului și îți vor da să mănânci iarbă ca la voi. Vei fi udat de roa cerului și 7 vremi vor trece peste tine, până vei cunoaște că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor și o dă cui vrea. Aparent, ceea ce urmează acum a fost o veste foarte înspăimântătoare. Doar că orice mesaj pe care ne-l dă Dumnezeu, oricât de tulburător ar fi, conține în el o veste bună. Cu toții, nu știu dacă și Mihaela, dar cu toții avem mai mult de 7 ani. Nici măcar mie nu mi se pare așa de mult 7 ani. Dacă mi se spune că 7 ani de acum încolo ar trebui să lucrez un singur lucru ca apoi să fiu mântuit, credeți-mă, aș accepta hatărul acesta. Pentru că Dumnezeu, în orice mesaj pe care mi-l dă, are și o parte bună. Și spune, uite, vei trece prin chinuri mari. Dar aceste chinuri ale tale vor fi sfârșite după 7 ani. Și după acești 7 ani vei fi înălțat iar. În mesajul de mustrare pe care îl dă Dumnezeu, Dumnezeu amestecă foarte multă dragoste. Cum vi se pare Dumnezeu? Întotdeauna când Dumnezeu îmi spune ceva care este spre îndreptarea mea, o face cu foarte multă dragoste și mi-arată și finalul. Fii atent. Te voi ridica după aceea înapoi. Pentru că îți fac asta pentru binele tău. Vei fi udat de roa cerului și vor trece peste tine 7 vremi. 7 ani. Te vor izgoni din mijlocul oamenilor, vei locui la un loc cu fiarele câmpului și îți vor da să mănânci iarbă ca la voi, vei fi udat de roa cerului și 7 vremi vor trece peste tine, până vei cunoaște că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor și o dă cui vrea. Dar la final se va întâmpla cu ceva cu tine. Vei cunoaște că Dumnezeu este Dumnezeu. Te vei închina lui Dumnezeu. Și lucrul acesta este spre binele tău. Porunca să lase trunchiul cu rădăcinile copacului înseamnă că împărăția ta îți va rămânea ție îndată ce vei recunoaște stăpânirea celui ce este în cer. Deci porunca aceasta arată că împărăția nu va fi luată. Dumnezeu nu ți-a ce este al tău, dar îți dă ceva în plus. Îți dă posibilitatea de a fi mântuit. De aceea, împărate, acum spune Daniel. E foarte curajos Daniel. Își permite, la fel ca și Iosif, să dea sfaturi. Dar ăsta este un sfat, nu cum a dat Iosif lui Faraon să culeagă greu. Îi spune ceva atât de personal. Împărate, pleacă-ți sfatul meu, ascultă la ce-ți spun. Pune capăt păcatelor tale. Ați vorbit vreodată un om atât de direct? Uite, păcatul ăsta pe care îl faci tu, oprește-te. Pune capăt păcatelor tale. Am avut curajul să fac asta. Uneori a fost foarte bine. Pune capăt păcatelor tale. Trăiește în neprihănire. Și e incredibil cum el tot adaugă, repetă același lucru, insistent. Din bunăvoință, dorindu-i binele. Pune capăt păcatelor. Trăiește în neprihănire. Mă gândesc, de unde știau ăsta cuvintele astea? Și spune, rupe-o cu nelegiuirile tale.
Îi spune Daniel, lui cel care este înainte, împăratul tău, rupe cu nelegiuirile tale și ai milă de cei nenorociți. N-ai cum să ai milă de nenorociți decât dacă ai o relație cu Dumnezeu. Doar Dumnezeu care are milă de tine te învață ce înseamnă să ai milă. Când ești mândru, n-ai milă de cei nenorociți. Cum? Mă gândesc și eu, cum avea Nebucadnețar milă de cei nenorociți când el, de 3 ori până acum, când dădea o poruncă, era gata să taie în bucăți, să arunce în cuptor. Deci, nu prea era un om atât de milostiv. Nu cred că era cunoscut pentru mila lui și pentru dreptatea pe care o făcea. Și Daniel îi spune foarte direct, nu ești un om milos. Și nu le faci dreptate celor nenorociți. Ai milă de cei nenorociți și apoi adaugă, poate ți se va prelungi fericirea. Dumnezeu îi oferă lui Nebucadnețar o prorocie condiționată. Care era prorocia? Va fi alungat dintre oameni dacă continuă să facă greșelile pe care le face. Au mai fost prorocii condiționate în Sfânta Scriptură care nu s-au împlinit? Dați-mi un exemplu foarte evident. Ninive. Dumnezeu a spus prin Iona, încă 40 de zile și cetatea va fi nimicită. Prorocie. Da? 40 de zile și va fi nimicită. N-a zis cum. Dar sigur va fi. Oamenii când aud treaba asta se înspăimântă și se pocăiesc. Nu beau apă, nu mănâncă 3 zile. De la împărat până la cerșetor stau în saci cu cenușă. Nici la animale nu le dau nimic de mâncare. Spune, poate va avea Dumnezeu milă de noi. Acest poate spune foarte mult despre pocăința lor. De ce? Îl lasă pe Dumnezeu să fie suveran. Dumnezeu face ce vrea. Faptul că eu mă pocăiesc nu înseamnă că Dumnezeu trebuie neapărat să se schimbe în ceea ce a plănuit cu mine. El este Dumnezeu, nu e o marionetă. Nu este cineva pe care dacă l-am plătit sau i-am băgat banul, face exact cum crede. Dumnezeu este Dumnezeu. Și Daniel spune, poate va avea milă. Nu înseamnă neapărat că dacă tu de acum faci ce este bine, va avea Dumnezeu milă de tine. Dar ai o șansă. Și împăratul din Ninive spune, poate va avea Dumnezeu milă de noi. Corect. Dumnezeu are voie să aibă milă față de cine vrea și când vrea. De-aia e Dumnezeu. A fost foarte bun sfatul lui Daniel. Și cred că împăratul l-a pus în practică. Și l-a ascultat. Dacă l-ar fi ascultat până la capăt, cu siguranță nu i s-ar fi întâmplat nimic rău. Bunica mea a visat un vis de mai de mult, când avea copilele mici, cele 3 fete ale sale. Și a visat-o pe una, nu vă dau tot visul, vă spun doar așa. Una dintre fete urma să se piardă, cea de-a doua s-a dus pe un câmp care devenea din ce în ce mai încețoșat și s-a pierdut în ceața și în întunericul câmpului. Și cea de-a treia a fost bine. Și mi-a povestit visul meu. Visul mie. Și povesteam că despre asta. Mi-a spus, bunica, să știi că asta nu înseamnă că va fi așa. Dumnezeu numai ți-a spus că trebuie să ai grijă ca să nu se întâmple așa. Deci, visul nu înseamnă predestinare, înseamnă avertizare. Anumite visuri, deci nu oricare. Da? Faptul că Nebucadnețar a primit asta în vis nu înseamnă că Dumnezeu a spus așa ți se va întâmpla indiferent de ce vei face. Dumnezeu spune anumite lucruri ca să le poți preveni. Ce rost are să spui, fii atent că e un spin acolo. Dacă nu faci treaba asta numai ca să nu calci în el. Nu? De ce spui cuiva, ai grijă să nu calci? Ca să nu calce, nu? Toate aceste lucruri s-au împlinit asupra împăratului Nebucadnețar. După 12 luni, un an, pe când se plimba pe acoperișul palatului împărătesc din Babilon, era un loc frumos, avea unde să se plimbe și privindu-i splendoarea, împăratul a luat cuvântul și a zis, oare nu este acesta Babilonul cel mare pe care mi l-am zidit eu ca loc de ședere împărătească prin puterea bogăției mele și spre slava măreției mele? Nu este Babilonul cel mare pe care l-am făcut eu? Avea grădini suspendate, frumoasă poartă Ișar, asta este la poarta, complexul templului Esagria și turnul Et, așa,
canale de apă, canale de apă cum n-am mai avut nicio împărăție. Aici era Eufratul, dar era apă în toată cetatea. Puteai să asediezi cât ai fi vrut tu. Nu se întâmpla nimic. Poarta cea mare, 53 de templi, 955 de sanctuare mai mici, 384 de altare stradale, ziduri dublu fortificate și ziduri alea de treceai cu carul pe ele. Și când a privit aici, din palatul lui, a spus, dar ăsta nu-i Babilonul, ne? Păi normal că sunt un împărat mare. Nu l-am făcut eu. Nu vi s-a întâmplat să spuneți așa? Nu despre Babilon, dar spune, dar totuși, sunt și eu. Am o facultate sau am o școală, am ceva. Și Dumnezeu, în bunătatea Lui, acționează direct. Nu se sfârșise încă vorba aceasta a împăratului și un glas s-a coborât din cer și a zis, află, împărate Nebucadnețar, că ți s-a luat împărăția. Te vor izgoni din mijlocul oamenilor și vei locui la locul fiarele câmpului, îți vor da să mănânci iarbă ca la boi și vor trece peste tine 7 vremi până vei recunoaște că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor și că o dă cui vrea. Nebucadnețar a fost izgonit din mijlocul oamenilor, a mâncat iarbă ca boi, trupul i-a fost udat de roa cerului până i-a crescut părul ca penele vulturului și unghiile ca ghearele păsărilor. Chiar așa s-a întâmplat. În psihologie se recunoaște boala aceasta când un om se consideră că este animal. Iar Nebucadnețar a suferit de boantropie. Boala face parte din categoria insania zoantropica. Și se cunoaște omul se consideră fie că este lup, fie că suferă de o altă boală. Însă, în subconștient rămâne ceva care îl face să aibă momente de luciditate. Insania zoantropica. Și el a suferit de boantropie. Insania zoantropica. Și boantropia a fost specificarea lui. Mai știam și celelalte boli, cum se cheamă, de la uitat. De ale oameni care se consideră animali. Sunt mai multe cazuri cunoscute în psihologie. Doar că omul păstrează ceva din rațiune și undeva în sufletul lui știe că e în neregulă. Chiar dacă mănâncă iarbă ca voi, se comportă ca un animal. Un fragment neobișnuit al unei dăblițe din Babilon, aflat acum la British Museum, a fost publicat în 1975. Se consideră că este posibil să facă referire la boala mentală a lui Nebucadnețar. Inscripția spune: viața părea fără valoare pentru el, nu arăta niciun fel de iubire pentru fiul său sau pentru fiica sa, nu putea să-și recunoască familia și nici nu era în stare să ia parte la construcția Babilonului și a templului său. Este foarte interesant că există inclusiv de obicei, mari oameni, nu lasă istoria să spună despre ei și problemele pe care le-au avut. Dar văd că Nebucadnețar o spune el în Biblie. O notează să fie, prin asta am trecut. Și atunci nu mă miră dacă ar mai fi și vreo tăbliță care să spună treaba asta. Se pare că el n-a vrut să-și ascunde experiența lui cu Dumnezeu. A fost nevoie să-i fie luat totul pentru a-L accepta pe adevăratul Dumnezeu. Însă Dumnezeu face asta pentru că este bun. Isaia 48:18 este un pasaj care vorbește despre bunătatea lui Dumnezeu. Să știți că Dumnezeu nu vrea pentru niciunul dintre noi să suferim. Dumnezeu nu vrea să ne treacă prin experiențe dureroase. Dumnezeu nu vrea să învățăm din greșeli și din suferință. Dumnezeu vrea ca viața noastră să fie una frumoasă și plăcută. Am în mintea mea un exemplu, dar nu vreau să vi-l dau. Despre o persoană care ar fi putut să aibă o tinerețe mult mai fericită. Însă, din cauza neascultării, și-a stricat cele mai frumoase momente din viață. Pur și simplu, din cauza neascultării. Și învățăturile lui Dumnezeu sunt acestea. O, de-ai fi luat aminte la poruncile mele, care te feresc de greșeli. Porunca lui Dumnezeu nu te lasă să faci greșeli. Te ajută să fii fericit, porunca lui Dumnezeu. O, dacă ai fi luat aminte la poruncile mele, atunci pacea ta ar fi fost ca un râu. Ai fi avut multă pace. N-ai fi avut atâtea probleme. Ți le-ai făcut singur. Și
Și Dumnezeu spune cu durere, spune cu întristare, cu amărăciune, o, dacă m-ai fi ascultat! Nu te-am învățat ce ai de făcut, nu ți-am spus ce trebuie. Dacă ai fi luat aminte la poruncile mele, atunci pacea ta ar fi fost ca un râu și fericirea ta ca valurile mării. Deci Dumnezeu nu vrea ca noi să suferim. Dumnezeu nu ne face operații fără rost. Nu ne trece prin suferință. Unele suferințe ne le provocăm singuri. Și dacă Dumnezeu îngăduie asta, este pentru că vrea să ne corecteze. Dar lui Dumnezeu nu-i place suferința noastră. Dumnezeu nu-i face plăcere să ne treacă prin momente grele. Și deopotrivă spune, te rog, ascultă-mă. Ascultă poruncile mele, ascultă învățătura mea. Vreau să-ți fie bine, este pentru tine. Ascultă-mă. Cea mai mare suferință din viața noastră ne-o provocăm noi. Și noi suntem responsabili pentru lacrimile noastre și pentru lucrurile care ne dor. Noi ne le-am provocat. Dumnezeu n-a adus peste Nebucadnețar asta. El însuși a adus. Dumnezeu a spus, uite, dacă nu mă asculți, ți se va întâmpla așa. Vi se pare că Dumnezeu a vrut să-i aducă asta obligatoriu lui? I-a spus, uite, dacă mai continui așa, pe aici vei trece. Dumnezeu a vrut să prevină lucrurile astea. Și cred că anul acela în care a fost blând, a fost cu minte, a rupt-o cu păcatele lui, a făcut dreptate oamenilor, cred că a fost un an foarte fericit. Dar la un moment dat îți spui, da, oare cum era înainte? Și te întorci la păcatele lui. Știți cum este? Noi suntem foarte inconsecvenți. Începem să mergem pe un drum bun și apoi ne întoarcem la drumurile alea rele. E atât de rău că facem asta. În carte scrie despre noi. După trecerea vremii sărocite, eu, Nebucadnețar, am ridicat ochii spre cer și mi-a venit iarăși mintea la loc. Deși era bolnav mental, ceva în mintea lui l-a făcut să fie conștient că există Dumnezeu. Și după 7 ani, atât i-a trebuit. Poate că ar fi fost nevoie numai de 5 dacă el și-ar fi adus aminte mai devreme de Dumnezeu. Dar Dumnezeu a spus, 7 ani îți trebuie. Atâta zic eu, 7 ani. Dar dacă el ar fi avut nevoie numai de 3, ar fi fost numai 3. Însă după 7 ani s-a gândit, Doamne, gata, nu mai pot. Și atunci se întoarce la Dumnezeu. După trecerea vremii mele, aș spune aici, eu, Nebucadnețar, am ridicat ochii spre cer și mi-a venit iarăși mintea la loc. Am binecuvântat pe cel preanalt. Ce face o minte sănătoasă? Dă laudă lui Dumnezeu. Am lăslăvit pe Cel ce trăiește veșnic. Este atât de frumos că omul ăsta vorbește așa despre Dumnezeu. Acela a cărui stăpânire este veșnică și a cărui împărăție dăinuiește din neam în neam. Vorbește despre Dumnezeu. Și spune că împărăția lui Dumnezeu nu este ca a Lui. Eu nu mai vroiam să mi se dea mie slavă, ci eu dau laudă lui Dumnezeu și să slăvesc pe Dumnezeu. Și acum nu mai dă niciun decret. Înainte, omul ăsta spunea, dacă cineva vorbește de rău, să fie tăiați în bucăți. Acum nu mai spune așa. Chiar este un om pocăit, este un om schimbat. Un om a cărui viață s-a schimbat. Înțelege că inima lui care s-a schimbat nu se schimbă prin amenințarea cu sabia. Și atunci spune, toți locuitorii pământului sunt o nimica înaintea lui. El face ce vrea. Să știți că Dumnezeu face ce vrea. Cu oastea cerurilor și cu locuitorii pământului și nimeni nu poate să stea împotriva mâniei lui, nici să-i zică ce faci. Omul ăsta a înțeles că Dumnezeu este mai mare decât el. Dumnezeu face ce vrea și cu viața noastră. De-aia este Dumnezeu. În vremea aceea, acum eu, și vedeți cum încheie. Nebucadnețar, laud, înalt și slăvesc pe Împăratul Cerurilor, căci toate lucrările lui sunt adevărate. Și omul ăsta nu i-a fost rușine să laude pe Dumnezeu, să scrie cărți, să spună în tot imperiul lui, uite, eu îl laud pe Dumnezeu. Eu vreau să duc laudă lui Dumnezeu, căci toate lucrările lui sunt adevărate, toate căile lui sunt drepte și el, lecția pe care a învățat-o, poate să mă smerească. Poate să smerească pe cei ce umblă cu mândrie. Cât de bun e Dumnezeu! Cum vi se pare Dumnezeu? Ce părere aveți despre Dumnezeu? Nu vreți să aveți o experiență personală cu Dumnezeu?
să fim copiii Lui și să lăsăm să ne conducă viața cum vrea El. În 2 Petru 3:9 spune despre lucrarea pe care o face Dumnezeu cu inima omului. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Dumnezeu dorește ca toate inimile noastre să fie schimbate și transformate. Asta este lucrarea pe care o face Dumnezeu cu noi. Exod 34:6. Și Domnul a trecut pe dinaintea lui și a strigat: Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie, care își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni. Iartă fără de lege, răzvrătirea și păcatul. Dar nu socotește pe cel vinovat drept nevinovat. Dar vedeți cum se descrie pe sine. Prima dată spune: Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu drept, nu iertător, îndurător. Avea nevoie de Nebucadnețar să audă lucrurile astea. Să știți, atunci când Dumnezeu ne descoperă cum suntem, atât de mângâietoare sunt cuvintele care spun Dumnezeu este iertător. Și Dumnezeu lucrează pentru schimbarea inimii noastre. Ezechiel 36:26 și 27. Vă voi da o inimă nouă. Voi pune în voi un duh nou. Voi scoate din trupul vostru inima de piatră și vă voi da o inimă de carne. Voi pune Duhul meu în voi și vă voi face să urmați poruncile mele și să păziți și să împliniți poruncile mele. Asta îmi doresc. Să facă Dumnezeu ca să avem cu toți o inimă nouă. Să avem o inimă sfântă. O inimă care este prelucrată de El. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi.